De ce Philip Morris este o companie unică unde poți să-ți construiești o carieră? Pentru că oamenii de aici sunt extraordinari, iar compania susține talentele și dezvoltarea continuă a angajaților. Oamenii care au ales să facă parte din echipa Philip Morris și-au dorit să lucreze într-o companie cu multe oportunități și pentru că visau la o carieră fără frontiere. E firesc că fiecare angajat are așteptări. Cineva își dorește creștere profesională, altcineva dezvoltare personală sau un salariu motivant. Lucruri care se întâmplă și chiar depășesc toate așteptările oamenilor care ajung în echipa Philip Morris. Chiar dacă pentru unii interviurile de angajare au fost complicate, iar în anumite momente emoțiile i-au copleșit, în timp au descoperit o atmosferă super prietenoasă și primitoare. Pentru orice angajat, prima zi de lucru este întotdeauna deosebită, plină cu de toate, multe informații și lucruri noi. Într-un cuvânt, boom! Dar deja peste o lună, fiecare își găsește locul său în companie. Noi, membri ai echipei Philip Morris, înțeleg că îi așteaptă multe provocări interesante, dar și distracție. La Philip Morris, fiecare știe să-și facă jobul bine, iar în companie e o atmosferă prietenoasă și deschisă. Oamenii mereu se ajută. Managementul companiei tratează egal fiecare angajat. Prin comunicare și interacțiune se trece peste tot. Nu în zadar, angajații spun că la Philip Morris s-au întâlnit cea mai primitoare echipă ever, pentru că aici oamenii își rezervă timp nu doar pentru muncă, dar și pentru distracție. Oportunitățile nelimitate și conexiunea cu aproape 180 de țări face ca lucrul angajaților să fie și mai interesant. În fiecare zi, oamenii de aici interacționează cu colegii din toată lumea care vin cu suport și sfaturi. Sunt doar la un click distanță de experiența și expertiza altor țări. La Philip Morris, oamenii transformă provocările în proiecte de succes, chiar dacă uneori nu le reușește din prima. Cel mai important moment pe care îl prețuiesc angajații este lucrul în echipă, unde fiecare are obiective și responsabilități clare. Pe lângă asta, oamenii găsesc soluții creative și învață noi instrumente de lucru: SAP, Digital Trade Engagement, Fast Forward, Scrum. E o plăcere să lucrezi într-o echipă dinamică, profesionistă, progresivă și prietenoasă. O echipă în care toți împart rezultatele obținute, dar și zâmbete, dispoziție bună și îmbrățișări. Împreună, echipa Philip Morris are parte nu doar de lucru, dar și de momente frumoase. Ieșiri în oraș, la concerte, la bere. Work hard, play hard. Oamenii aleg să-și construiască o carieră la Philip Morris International, pentru că aici se pot transforma împreună cu compania în același ritm. Iar toți împreună au o misiune clară care îi motivează în fiecare zi: de a crea un viitor fără fum. Oamenii sunt cei care scriu istoria și transformă viitorul. La Philip Morris Moldova poți găsi suport și oportunități nelimitate pentru o carieră de succes. Pentru aceste calități, Philip Morris este recunoscut ca un angajator de top în Moldova și în toată lumea și numărul 1 pe piață.